ori nu puteau să construiască trotuarul ăsta astfel încât să nu ocupe toată suprafața. Și poate oamenii merge măcar pe jumătate. Dar așa eu ce hărtoate mi-au făcut pentru noapte. Cum se merge? Trotineta sau cu cărciorul de copii? Sau iată cu cârja? Ești pe stradă, pe carosabil. Și îți pui viața în pericol. Pentru că primăriei, firmei de construcție, puțin îi pasă de oameni. Bulevardul Moscova din Chișinău. Glamur, ha? Salon de coafură. Tare glamurna. Cu grămada de pietre în mijlocul drumului. Și oamenii trebuie să iasă fie pe gazon, fie carosabil. Dar ziua când lucrează aparatele astea, e chiar închis accesul și periculos să te afli aici. Risc să fie accidentat.